Fut cu spălaturul felor în public, e cam jenant. Sunt carismatic, dacă iubirea e în aer, atunci sunt asmatic. Sunt nedormit, dar par palid, spar banii, tonus valid. Vrei să schimb părerea, vino cu un argument valid. Frații mei rup maxilarul ca porția de Mali. Ok, poți să-mi zici Licker Cobain, ai avut un moment, dar acum ești mult prea late. Nu pot să dau nume pentru că ești un no-name. Târfele astea sar la gâtul meu la fel ca un chain, huh? I make it rain, huh? Ești doar o saibiș care crede că e main.